Domnule doctor, vă mulțumesc pentru amabilitatea dumneavoastră și pentru disponibilitatea de a răspunde la câteva întrebări despre chirurgia obezității în cadrul podcastului Dialoguri Medicale. Unde vă pot găsi pacienții supraponderali și obezi care au nevoie de un chirurg cu competență bariatrică și metabolică sau specializat, supra-specializat în această patologie? Păi, pacienții mă pot găsi, să spunem, prin două metode. Una dintre ele foarte la îndemână este social media. Nu știu, pe Facebook, pe Google, am un site personal. Iar în al doilea rând, eu lucrez la Spitalul Gral din București și acolo putem acolo fac consultațiile de chirurgie bariatrică. Deci vă pot aborda în spațiu online pe paginile dumneavoastră de socializare și la Clinica Gral din București. Exact. Domnul doctor, și acum să intrăm în subiectul sau mai degrabă în supra-specializările dumneavoastră legate sau în legătură cu chirurgia obezității. Și aș vrea să vă întreb ce înseamnă de fapt chirurgia obezității și în ce constă. Păi, după cum am spus și înainte, este practic derivă din chirurgia generală și ea este formată din anumite proceduri chirurgicale care fac ca pacientul să slăbească prin, repet, modificarea unor părți ale tractului digestiv. În principal stomacul, dar și intestinul, în alte proceduri chirurgicale. Care sunt cele mai frecvente tipuri de intervenție chirurgicală pe care le practicați la pacienții dumneavoastră? De departe, cea mai comună intervenție bariatrică este gastric sleeve-ul sau gastrectomia longitudinală, cum o știe toată lumea. De ce este cea mai comună? Pentru că trendul ăsta este de câțiva ani, gastrectomia longitudinală, gastric sleeve-ul, a devenit procedura de bază a chirurgiei bariatrice. În peste 85-90% din cazuri fac această procedură. Care sunt, de exemplu, criteriile pe care trebuie să le îndeplinească un pacient din punct de vedere medical, astfel încât să poată beneficia de tratament chirurgical pentru obezitate? Evident, vorbim despre pacienți supraponderali și obezi aici. Exact. Circuitul pacientului este în felul următor. Prin online sau prin intermediul spitalului, acest pacient ajunge la consultația cu mine. După această consultație, dacă el se califică pentru chirurgia obezității, el trebuie să treacă prin mai multe filtre. Prin mai multe filtre ale mai multor colegi, printre care aici amintim cardiologia, amintim medicul gastroenterolog, medicul nutriționist, medicul pneumolog, care este foarte important, și nu în ultimul rând medicul psiholog. După aceste filtre, sau toate aceste filtre ne spun dacă el rămâne un candidat pentru chirurgia obezității, pentru că se poate ca medicul pneumolog de obicei sau medicul cardiolog poate să amâne această intervenție dacă pacientul nu este în cea mai bună stare în acel moment. Cam care, de exemplu, ar fi o situație în care un pacient supraponderal sau obez nu s-ar califica pentru astfel de intervenție? Ce ar trebui să apară sau să identifice unul dintre colegii pe care i-ați menționat din punct de vedere medical, astfel încât pacientul să fie exclus sau intervenția să fie temporizată? Acum vorbim despre temporizarea intervenției. Aici foarte mulți pacienți beneficiază în ghilimele de temporizarea intervenției după consultul la medicul pneumolog, care poate să constate că pacientul are un sindrom obstructiv respirator și atunci el poate să necesite un tratament cu oxigen preoperator, de obicei cam între 2 săptămâni și o lună de zile. Și de-abia după aia putem să facem intervenția în condiții optime. Eu mă bucur foarte tare din două motive că stăm de vorbă în seara asta.
Pentru că chiar dacă specialitățile noastre sunt îndepărtate, ele sunt foarte legate una de cealaltă, întrucât mă ocup în special de patologia somnului sau de foarte multă patologia somnului și am foarte mulți pacienți. Și chiar săptămâna trecută aveam o pacientă pe care am diagnosticat-o cu o formă severă de sindrom de apnee în somn și a început să plângă în cabinet că nu va fi operată pentru că are această patologie. Și am explicat că 80% dintre pacienții supraponderali suferă de această patologie și că n-ar trebui să fie o problemă pentru medicul chirurg atâta timp cât își face tratamentul pe care l-am recomandat. Acum vă întreb pe dumneavoastră cam cât timp ar trebui să facă din punct de vedere chirurgical sau pentru a fi eligibilă pentru tratament chirurgical o pacientă sau un pacient cu sindrom de apnee în somn, formă severă. Cât ar trebui să fie perioada înainte de operație sau preoperatorie? Am avut pacienți care au făcut între 45 de zile și 60 de zile preoperator. Dar asta, repet, depinde și de medicul pneumolog. Sunt pacienți care pot... Timpul mediu este cam de 30 de zile. Și eu tot așa le recomand o perioadă de minim 30 de zile în care pacientul trebuie să beneficieze de ventilație cu presiune pozitivă. Și Așa acum este. să revenim la partea de evaluări și pregătiri. Ce evaluări trebuie să facă pacientul? Concret, EKG, radiografii, ca și investigații preoperator, până să ajungă la dumneavoastră. Păi, după cum spuneam, pachetul de consultații prebariatrice include un set extins de analize de sânge, conține consultația cardiologică, consultația medicului de nutriție, consultul pneumologului, consultul medicului gastroenterolog. Noi le facem o ecografie abdominală generală tuturor pacienților preoperatori, consultul psihologic și, foarte important, consultul preanestezic, în care se întâlnește cu medicul anestezist. De la fiecare dintre acești medici pe care i-ați menționat, aveți, să zicem așa, anumite cerințe vis-a-vis de investigații, cum ar fi, de exemplu, la cardiolog, pe lângă EKG și examenul clinic, aveți nevoie și de un examen ecocardiac, de la gastroenterolog, de exemplu, endoscopie digestivă superioară? Exact. Este absolut obligatorie ecografia cardiacă, după cum am spus, și este iarăși absolut obligatorie endoscopia digestivă superioară. Endoscopia digestivă superioară este obligatorie pentru că sunt anumite situații în care medicul gastroenterolog găsește un ulcer, găsește o gastrită foarte importantă și atunci trebuie temporizată sau chiar ni se spune că intervenția poate să nu fie făcută sau să nu se poată face în acel moment pentru că stomacul are o problemă destul de serioasă. Da? Și de asta endoscopia digestivă, ecografia cardiacă intră în pachetul obligatoriu pentru toți pacienții candidați pentru o intervenție bariatrică. Din punct de vedere respirator, aveți nevoie de radiografie, probe respiratorii funcționale, adică spirometrie și testul de somn. Exact. Bun. Trecând la celelalte specialități, mai aveți nevoie de investigații pe care ar trebui să le punctăm și pe care cei care se uită la noi ar trebui să le știe sau să le aibă în vedere? În principiu, cam asta este pachetul de bază, să spunem. El poate fi mărit dacă anumiți medici consideră, din specialitățile la care m-am referit, consideră. Dar, în principiu, în mare, cam asta este pachetul de bază. Aici am o întrebare, să zic așa, oarecum personală și cu destul de multă încărcătură și aș vrea totuși să o abordăm pentru că eu o întâlnesc foarte frecvent. Știm că pacienții supraponderali sau mulți dintre pacienții supraponderali au tot felul de tulburări de natură psihiatrică, în sensul de anxietăți și manifestări depresive și ei primesc tratament anxiolitic și antidepresiv. Cum vedeți dumneavoastră ca și chirurg această categorie de pacienți? Da, este o întrebare bună. Cam din experiența mea, cam 20% din pacienții care mi se adresează, 15-20% au tratament anxiolitic. Acum, în ce sens mă întrebați cum văd? Nu este o contraindicație clar, iar Asta voiam. Nu este o contraindicație, iar intervenția cu siguranță
intervenția chirurgicală sau rezultatele după intervenția chirurgicală fac ca în marea lor majoritate aceste probleme să dispară sau să se amelioreze, pentru că respectul de sine după operația asta și după ce atinge greutatea țintă este recâștigat. Vă întreb pentru că sunt foarte mulți pacienți care mi adresează această întrebare. Domnul doctor, eu am și asta, am și asta, am și asta și pe lângă toată povestea asta mai iau și tratament anxiolitic și antidepresiv. Aceste medicamente cresc riscurile operatorii și postoperatorii? Că de fapt ăsta era scopul întrebării și ăsta este și scopul întrebărilor pe care pacienții mi le adresează în această direcție. Nu cresc riscul într-un mod semnificativ. Bun. Pacientul a parcurs evaluările de specialități conexe și îndeplinește, să zicem așa, din punct de vedere medical, toate condițiile unei intervenții pentru tratamentul obezității. Cum alege medicul de chirurgie bariatrică tipul de intervenție chirurgicală pe care îl face pacientului? Acum, sunt în ultimul timp, după cum spuneam, sau să vorbim despre tipurile de intervenții în primul rând și după aia vorbim despre cum le alegem. Cea mai frecventă, după cum spuneam, este gastrectomia longitudinală sau gastric sleeve-ul. Este Da. a doua, ar fi gastric bypass-ul cu în Y la RU, adică este gastric bypass-ul clasic. De ce spun asta? Da. Pentru că în ultimul timp a apărut mini gastric bypass-ul cu o singură anastomoză. Ar mai fi diversia biliopancreatică cu switch-ul duodenal. Asta este o intervenție practic destul de complexă și care, în fine, se face în foarte, foarte, foarte puține cazuri și una dintre, sau ultima intervenție bariatrică, ultimul tip de intervenție bariatrică este gastric bending-ul, care în ultimul timp a cam ieșit din sfera intervențiilor bariatrice, pentru că rezultatele pe termen lung și riscul de complicații sunt destul de mari. Din punctul dumneavoastră de vedere, ca și chirurg și din experiența acumulată, care dintre aceste tipuri de intervenții chirurgicale aduce cele mai mari beneficii? Păi, dacă facem o balanță între riscuri și beneficii, clar câștigător este intervenția de gastrectomie longitudinală sau gastric sleeve. Este Acum, intervenția care, să spunem, are o scădere ponderală semnificativă, riscurile sunt mai mici ca la gastric bypass. Singurul ei dezavantaj este că, și nu poate fi schimbat, este că este ireversibilă. Adică nu poate, stomacul odată scos nu poate fi reintrodus. acum, gurile rele, că și în medicină există foarte multe guri rele, Așa este. spun că, de fapt, chirurgia obezității nu își mai are loc după apariția sau după punerea în practică a minunatului balon gastric. Ok. Da. Dumneavoastră, cum vedeți aceste, să zicem așa? Păi vă spun un singur lucru. Nu văd cum un pacient, cum sunt majoritatea pacienților din centrul nostru, un pacient cu un indice de masă corporală peste 40-45 poate beneficia de scăderea ponderală dată de balon. Sigur, balonul este foarte bun pentru pacienții cu indice de masă corporal mic, la care se așteaptă o scădere ponderală de, 15-20 de kilograme. Da, acolo Când este vorbim, bun și este, sigur, este o metodă total neinvazivă sau, în fine, mult mai puțin invazivă decât orice altă intervenție chirurgicală. deci practic susțineți sau recomandați acest tip de abordare a Sigur, obezității la pacienți? la pacienții care au indicație, cu siguranță. Pentru binele lor, sigur, un pacient care are nevoie să scadă 20 de kilograme, este clar că nu este un candidat pentru o intervenție. Dar și acolo vorbim, dacă un pacient
care trebuie să scadă 20 de kilograme are și un diabet, atunci lucrurile se complică puțin și poate că o intervenție bariatrică este mai bună pentru el. De asta este foarte important să fie văzut de medicii de care spuneam și să fie văzut de un chirurg care se ocupă de chirurgia obezității, pentru că împreună putem găsi cea mai bună variantă pentru el. Cât timp durează fiecare dintre aceste proceduri? Mă rog, o medie așa, că evident intervențiile variază de la pacient la pacient, clar. Da. Acum, timpul, să spunem despre gastric sleeve, timpul mediu este în jur de o oră și un sfert, o oră și un sfert al intervenției. La gastric bypass este puțin mai mult, undeva spre 2 ore. Dacă vorbim de un mini gastric bypass, acolo timpul scade, se apropie de timpul unui gastric sleeve. Dacă vorbim de diversia biliopancreatică, acolo timpii sunt mult mai mari. De gastric banding nu mai vorbim, pentru că, după cum spuneam, ea a fost lăsată puțin în afara sferei chirurgiei bariatrice, pentru că riscurile erau destul de mult și complicațiile, în principal complicațiile erau destul de importante. Exact asta era următoarea întrebare pe care o gândisem pentru dumneavoastră. Care dintre aceste intervenții are cele mai mici riscuri raportat la sau în comparativ cu cele mai mari beneficii? Mă întrebați cele mai mici riscuri în comparație cu cele mai mari beneficii? Clar, Da, este da. gastrectomia longitudinală. Clar, are riscurile cele mai mici și beneficiile cele mai mari. Cum decurge practic o operație pentru chirurgia obezității? Care sunt pașii? Pacientul ajunge la dumneavoastră cu toate investigațiile făcute și Pacientul ajunge la noi cu toate investigațiile făcute, se internează în principal pacienții bariatrici sau ne începem ziua operatorie cu pacienții bariatrici. da. După cum spuneam, operația durează, eu știu, o oră și jumătate. După intervenția chirurgicală, acești pacienți stau în secția de terapie intensivă. Asta decide medicul anestezist. Cât sunt pacienți care stau 2 ore, sunt pacienți care stau 3 ore sau sunt și pacienți care își petrec mai mult timp în terapie intensivă. Depinde foarte mult de tarele pe care le are și de probleme, în special de problemele asociate. După cum spuneam, timpul mediu de spitalizare sau majoritatea, peste 95% din pacienți stau 2 zile internați în spital, după care ei primesc toate indicațiile în ceea ce privește regimul alimentar și tot ce trebuie să facă acasă la externare. Deci, timpul de spitalizare este de 2 zile. Cum arată perioada postoperatorie? Și aici aș vrea să o împărțim în două. Când mă refer la perioada postoperatorie, mă refer la cea a recuperării din punct de vedere fizic după intervenția în sine și perioada postoperatorie din punct de vedere alimentar. Da. Aici aș vrea să adaug un lucru. Eu le spun tuturor pacienților că, sau mulți dintre ei cred că această operație este magică. Ea nu este magică, ea nu face totul pentru pacient. Asta este clar. Că un pacient nu poate să vină să se opereze și să spună gata, eu m-am operat și acum eu mănânc la fel ca înainte și o să ajung la greutatea țintă. El trebuie să înțeleagă că trebuie să schimbe clar modul de viață. Trebuie să schimbe ce, cum și cât mănâncă. Cu siguranță, după operația de gastric sleeve, o să învețe repede că nu poate să mai mănânce la fel cum mânca, pentru că volumul stomacului a scăzut cu 80%. Dar după un an de zile se poate întâmpla asta. Pacienții pot mânca din ce în ce mai mult și atunci este perioada critică în care pacientul se poate reîngrășa dacă în anul acesta nu a realizat că este foarte important să mănânce puțin, să mănânce alimente de calitate și să facă, sigur, sau să aibă o activitate fizică destul de importantă. Pacienții au restricții din punct de vedere alimentar după ce se practică una dintre tehnicile chirurgicale pe care le-ați menționat? Restricțiile alimentare importante sunt în prima lună.
În Ce prima înseamnă lună, asta? în prima lună postoperator este un regim alimentar pe care îl dăm pacienților, în care îi trec alimentele de la faza lichidă spre fază solidă treptat, cu cantitatea specificată, cât trebuie să mănânce, cum trebuie să mănânce și așa mai departe. Prima lună este într-adevăr cea mai grea, pentru că gândiți-vă, vorbim de pacienți cu, să spunem, cu obezitate gradul 3, obezitate morbidă, care sunt învățați să mănânce cantități puțin mai mari și dintr-o dată postoperator cantitățile sunt infinit mai mici. Lupta începe, într-adevăr, pentru toți pacienții începe imediat din prima zi postoperator, dar de asta facem toate consulturile și de asta facem și consultul psihologic, pentru că pacientul, și de asta avem discuții destul de importante preoperator, le explicăm că sau le spunem dinainte că care vor fi cantitățile și ce se va întâmpla imediat postoperator. Asta am discutat despre ce înseamnă perioada postoperatorie din punct de vedere alimentar, dar aș vrea să ne spuneți și ce înseamnă din punct de vedere al recuperării fizice postoperatorii, pentru că pacienții doresc să știe și despre această... Acum, recuperarea fizică postoperatorie nu este diferită față de o operație de colecistectomie, să spunem. Pentru că vorbim de 4 incizii la nivelul abdomenului, incizii care nu produc o traumă importantă asupra planurilor musculare, așa că durerile postoperatorii, majoritatea pacienților n-au nicio durere postoperatorie, ei se mobilizează din prima zi postoperator, în principiu în 2 zile se pot mișca fără nicio problemă. Aici, într-adevăr, față de vorbeam de colecistectomie, aici intervine și, să spunem așa, greutatea în plus, dar, repet, recuperarea din punct de vedere fizic nu este o recuperare dificilă absolut deloc. Recuperarea din punct de vedere a regimului alimentar este mult mai importantă. Da? După ce s-a practicat intervenția pentru chirurgia obezității, după ce pacientul și-a primit și recomandările privind mesele sau ce trebuie să mănânce și ce trebuie să evite, recomandați sau combinați aceste recomandări și cu terapia? În ce sens terapie? La ce vă referiți? În sensul de psihoterapie. Cu siguranță. Cu siguranță. Unii pacienți au nevoie și sunt, să spunem, de la prima consultație, ei știu că s-ar putea să rămână în contact cu medicul psiholog mai mult timp postoperator. Și se întâmplă treaba asta? Adică pacienții se țin de treabă, că la asta mă refer. Acum un procent de 60%, 60-70% se țin de treabă, da? Pentru că nu știu cum sunt pacienții dumneavoastră, poate sunt un pic mai riguroși în respectarea recomandărilor, însă ai mei, în marea lor majoritate, după ce ies pe ușă, consideră că știu mai bine decât doctorul ce Să ce știți au de că făcut. noi urmărim destul de îndeaproape, ca să spunem așa, câți pacienți revin, pentru că noi avem o serie de consulturi postoperatori. Avem un consult, în fine, primul consult este la 10-12 zile, avem consult la 2 luni, la 6 luni, la 1 an și așa mai departe. Și am vrut să vedem cam cât sau ce procent din acești pacienți respectă aceste indicații și să știți că procentul este undeva de 85%. Deci, Stați foarte bine. 8 pacienți din 10 respectă ceea ce le spunem și datele în care trebuie să ne vedem postoperator. Apropo de faptul că ați spus că pacienții dumneavoastră sunt mult mai riguroși în respectarea recomandărilor, haideți să vă adresez o întrebare destul de, să zic așa, nu știu cum să-i spun, de sensibilă pentru foarte mulți oameni. Mulți dintre pacienții care se adresează dumneavoastră pentru tratamentul obezității sunt fumători. Da. Ce faceți cu ei? Păi, cu siguranță și medicul pneumolog și toți le spunem că trebuie să renunțe la fumat, dar mă întrebați dacă ei chiar renunță la fumat? Exact, asta era de fapt. Nu, probabil că procentul este sub 5%. Adică și în direcția asta, pentru că clar vorbim despre o intervenție la un pacient supraponderal și pacient obez care
are niște riscuri mult mai mari decât o intervenție sau același tip de intervenție la un pacient normoponderal. Dar la normoponderal nu facem astfel de operații. Cu Însă siguranță. dacă mai adăugăm și faptul că pacientul este fumător, riscurile îi cresc foarte mult. Riscurile postoperatorii cresc. Acum ne gândim de la riscurile de a dezvolta anumite hernii. Știm foarte bine că musculatura peretelui abdominal și cu fumatul nu se împacă foarte bine postoperator. Sigur că riscurile sunt mai mari la pacienții fumători față de pacienții nefumători. Dar Cu vorbim și siguranță. despre complicațiile respiratorii, anestezice și Exact. Exact. postoperatorii. Exact. Și cu toate astea cu toate astea Nu. aici nu-i Nu. convingeți. Nu. Nu. V-am întrebat, știți de ce? Eu sunt medic pneumolog, după cum bine știți, și sunt un înrăit așa împotriva fumatului, pentru că mi se pare că este un rău atât de mare pe care oamenii și-l fac fumând și cumva încerc să văd care sunt implicațiile și în alte specialități, nu numai din punct de vedere Da, respirator. vă dați seama că fumatul interconectează toate specialitățile medicale, clar. Dar la evaluările, să zicem așa, pe care le faceți preoperator, bănuiesc că le atrageți atenția vis-a-vis de faptul că riscurile sunt mult mai mari dacă continuă să fumeze. Tuturor pacienților, așa este. Să revenim la partea de post-operator la pacientul obez. Cât de eficientă este chirurgia obezității după ce s-a practicat una dintre intervențiile pe care le-ați menționat anterior? Și mă refer aici strict la experiența dumneavoastră. Și când vă adresez întrebarea, imediat când vă adresez întrebarea, mă refer la termen scurt, termen mediu și termen lung, adică undeva până la 5 ani, haideți să zicem așa, post-operator. Haideți să vorbim de studiile sau pierderea excesului ponderal, că despre asta este vorba, la operația de gastric sleeve este undeva de 50-70 până la 75% la 1 an și jumătate, 2 ani. Deci pacientul pierde 70% din excesul ponderal la 2 ani. Gastric bypass-ul urcă undeva la 80%, iar diversia biliopancreatică undeva la 85%. Deci media este undeva la 70-75%, pierdere exces ponderal la 1 an jumate, 2 ani. Dar acum, dacă vreți să o luăm cu, cum a spus, pe timpul scurt, mediu și lung, acum sigur că un pacient super obez cu o obezitate morbidă o să piardă sau kilogramele pierdute la vizita am avut pacienți care la vizita de 12 zile pierduseră deja, nu știu, 10 kg, iar la 2 luni pierduseră 35 de kg. Cu cât greutatea este mai mare, sigur, cu atât kilogramele pierdute la vizitele astea sunt mai multe. Acum, haideți să adresăm și întrebarea opusă. Care este rata de eșec? Adică știm și noi că, în general, da, o să ajungem și la partea asta, că mai am 2 întrebări sensibile pentru dumneavoastră, luate tot așa din folclorul medical. Care este rata de eșec? Adică mulți oameni vin și zic, domnule, gata, mă operez, e Sfântul Graal al scăderii în greutate. Și de acolo încolo cred că operația este tot ce au nevoie pentru a scădea în greutate și nu prea mai respectă ceea ce înseamnă, să zicem așa, rigorile alimentare pe care dumneavoastră le dați. Așa este. Păi, să spunem că procentul de recâștig în greutate este de la 2% poate să urce până la 10%. Aici depinde foarte mult, acum depinde foarte mult și sau depinde de foarte mulți factori, după cum spuneați, recâștigul în greutate depinde, cel mai important lucru de care depinde este de propria persoană a pacientului, adică pacientul este cel care are un aport maximal în recâștigul în greutate. După cum vă spuneam la început, după 1 an de zile, pacienții cam pot sau își dau seama că pot să mănânce cam tot ce vor și atunci cantitatea crește de la zi la zi, iar stomacul se dilată. Acum, ca o paranteză, am avut pacienți care în prima perioadă post-operator alimentele sau trebuie să se ajute foarte mult de blender. Am avut pacienți care pur și simplu și-au pus își puneau o shawarma în blender
sau mâncau Nutella încălzită. Așa că depinde foarte mult de pacient. Da, asta mi se pare o chestie absolut fantastică. Nu m-aș fi gândit niciodată că cineva ar putea să ia o shawarma și să o pună în blender doar ca să poată să o mănânce pasată, cum i-a zis chirurgul. Exact. Așa că, da, sigur, acel pacient cu siguranță va avea un recâștig ponderal. Și pentru acești pacienți, procentul e destul de mic, dar având în vedere trauma operatorie, că până la urmă operația e o traumă prin care trec pentru a pierde în greutate, dacă ei recâștigă o parte din greutatea pe care au pierdut-o, se mai poate face ceva din punct de vedere chirurgical pentru ei? Cu siguranță există operații care, sau se pot face reoperații pentru chirurgia bariatrică. Există, deja sunt foarte standardizate, se poate face re-sleeve, adică dacă stomacul se dilată, se poate tăia încă o bucată din el sau se poate, după un sleeve care nu a avut un succes răsunător, se poate face un bypass și așa mai departe. Există soluții chirurgicale. Dar, repet, dacă un pacient are un recâștig ponderal și asta se datorează sau nu se datorează unei tehnici deficitare chirurgicale, să spunem că există și așa ceva, și se datorează lui pentru că a început să mănânce și așa mai departe, aici am dubii că, sau o mare șansă, acel pacient se va reîngrășa și după a doua operație. Și atunci, în această situație, această categorie de pacienți, până să luați în considerare o nouă intervenție chirurgicală, cam câtă vreme trebuie să... Așa spuneți. Aici, cu un pacient care are un recâștig ponderal, drumul este un pic mai complicat pentru că psihoterapia aici este foarte, foarte importantă. Exact asta voiam să vă întreb. Da. Cât ar trebui să facă psihoterapie această categorie de oameni? Am avut un pacient care a făcut psihoterapie 1 an și jumătate. De la recâștigul ponderal până la o chirurgie revizională sau o chirurgie până la a doua intervenție bariatrică. Deci timpul poate să fie destul de important. Cum influențează o operație de gastric sleeve sau operație bariatrică relațiile sociale, profesionale, încrederea de sine ale unui pacient? Păi, nu cred că există pacient care să ajungă la o greutate sau la aproape de greutatea ideală care să nu spună că a început să iasă în oraș, a început au mers pentru niște joburi la care înainte nu puteau să meargă sau și-au făcut prieteni. Am avut pacienți, spre exemplu, un pacient de 28 de ani care avea 220 de kilograme și care, de când se îngrășase, nu avea nici o poză cu el. Adică nivelul lui de încredere în felul în care arată și mai mult decât atât, felul în care se... Exact, după un an de zile avea undeva la 94 de kilograme de la 220, după un an și 2 luni, mi-a trimis poze și mi-a spus: domnul doctor, nu am nicio poză cu mine dinainte de operație, pentru că nu mi-am făcut poze nu știu, 10-15 ani, nu avea nicio poză cu el. Așa că, într-adevăr, calitatea vieții pacientului obez care trece printr-o intervenție bariatrică și ajunge la o greutate aproape de ideală, se schimbă radical. Din toate punctele de vedere, de la, după cum spuneam, relațiile sociale, pot merge pentru niște joburi pe care înainte nu le puteau accesa sau pur și simplu își fac prieteni, merg în concedii și așa mai departe, merg cu bicicleta. Sunt pacienți care învață să meargă cu bicicleta sau care reiau mersul cu bicicleta după o intervenție bariatrică. Am discutat despre tehnicile chirurgicale atunci când vine vorba despre tratamentul obezității, dar aș vrea să punctăm câteva lucruri și despre tehnicile non-chirurgicale când vine vorba despre pacienții supraponderali și obezitate. Una dintre ele am menționat-o deja. Dacă mai sunt și alte tehnici, că poate sunt oameni care doresc să abordeze aceste tehnici
înainte de a face pasul final către chirurgia obezității? Păi, cea mai la îndemână tehnică nechirurgicală este sau sunt reprezentate de diete. Asta e clar și este la cea mai... Încuiatul Exact, frigiderului. exact. Am avut un pacient, ca să vă dau un exemplu, am avut un pacient care la un moment dat mi-a scris pe WhatsApp că vrea să se opereze de o hernie hiatală. Dar nu mare mirare, sau mirarea mea a fost pentru că pe WhatsApp mi-a apărut că acel pacient îmi scrisese cu un an înainte că vrea să se opereze, să-și facă o intervenție bariatrică. L-am văzut la consultație și l-am întrebat, dar știți că v-a schimbat numărul sau e o problemă pentru că pare că mi-a scris. Păi da, eu v-am scris acum un an. Pacientul avea 160 de kilograme, într-un an de zile a scăzut 75 de kilograme prin dietă și sport. Așa că se poate. Deci, El nu mai avea nevoie de intervenție bariatrică. Pe lângă tehnicile chirurgicale, avem și tehnicile non-chirurgicale foarte eficiente de altfel, dar necesită un pic de efort. Necesită efort și necesită o putere fantastică, pentru că majoritatea pacienților care se operează trec prin nenumărate diete și binecunoscutul și urâtul efect yo-yo care există de reîngrășare rapidă și destul de importantă după ce renunță la cura de slăbire. Da. Acum, nu știu ce viziune aveți dumneavoastră despre curile de slăbire și despre diete, însă eu nu sunt un mare susținător al lor din multe puncte de vedere și aici aș putea să spun faptul că majoritatea pacienților care țin cure de slăbire și diete ca să slăbească, după ce încheie cura de slăbire sau dieta, ce fac? Revin practic la obiceiurile de dinainte. Motiv pentru care eu susțin cumva schimbarea stilului de viață și ăsta e un concept pe care n-ar fi rău poate să-l abordăm într-o eventuală întâlnire în care să discutăm pe larg ce înseamnă treaba asta. Corect. De asta spuneam că anul ăla postoperator pacientul trebuie să învețe cum să trăiască, pentru că se numește cură pentru că are o perioadă limitată. Definită. Toți pacienții, sau nu cred că există pacient sau persoană care ține o cură de slăbire și să nu se gândească că după ce termină acea cură de slăbire poate să își permite să mănânce lucruri oarecum interzise de acea cură. Așa că reîngrășarea apare. Așa că, da, schimbarea stilului de viață pe toată viața, asta este cel mai important lucru pe care trebuie să-l facă pacienții. Domnul doctor, acum încep cu întrebările tendențioase. Care sunt cele mai comune mituri și concepții greșite despre chirurgia obezității? Pentru că eu am găsit câteva absolut minunate, delicioase, ca să spun așa. Mi le spuneți dumneavoastră sau? Nu, așa, din experiența dumneavoastră, că sunt absolut convins că ale dumneavoastră sunt mai colorate și mai realiste decât ce am citit eu. Da, acum să spunem, primul care îmi vine în minte este că operația bariatrică este, să spunem, calea ușoară către pierderea în greutate. Da? Mulți spun, sau mulți care nu se operează, spun că te duci să te operezi, alegi calea ușoară, nu e în regulă. Dar nu este o cale deloc ușoară. Pentru că intervenția în sine este o intervenție invazivă, este o intervenție care pune sau care face pacientul să-și atingă limitele. Drumul ăsta la care se înhamă, ca să zic așa, pacientul este unul destul de greu, anevoios, cu multe suișuri, multe coborâșuri și un drum lung. Așa că nu este o cale ușoară. Da, sunt foarte mulți oameni care fix așa privesc lucrurile, că abordarea chirurgicală a obezității este calea ușoară și este, cum să zicem așa, preferată de puturoși.
Exact, exact, dar nu este deloc așa. Iarăși un mit este că această intervenție, sau mulți cred, după cum vorbeam înainte, că această intervenție este magică și că ei nu trebuie să facă absolut nimic și că operația face totul. Am discutat despre asta, nu este deloc așa. Pacientul care se operează trebuie să știe că trebuie să schimbe postoperator stilul de viață cu 180 de grade și că acest stil de viață trebuie să-l păstreze toată viața. Cum reacționează pacienții care se confruntă cu astfel de, să zicem așa, etichete vis-a-vis de faptul că apelează la soluția ușoară privind chirurgia privind obezitatea și mulți nu prea fac față presiunii sociale. Acum, Cum se descurcă pacienții când sunt puși în astfel de situații, datorită, în cercul de prieteni, în familie, în cercul profesional? Acum, eu vă spun că sunt adevărate forumuri în România de obezitate unde ei se fac exact inversul și se încurajează să facă anumite schimbări în viață, fie că este o dietă importantă sau fie ea și intervenția bariatrică. Acum, nu cred că ei sunt priviți de către celelalte persoane din aceeași categorie cu acești ochi, ci din contră sunt priviți de către persoanele normoponderale, iar persoanele normoponderale spun că lor nu li se poate întâmpla niciodată și că toți sau toate persoanele obeze sunt vinovate că au ajuns în această stare sau sunt doar ele vinovate și că aleg această chirurgie tocmai ca să nu facă alte sacrificii, da? Cât de adevărată este această afirmație că pacientul obez sau supraponderal este vinovat de greutatea pe care o are? Cât de adevărată este această afirmație? Un mare adevăr există, cu siguranță că nu există persoană, nu există sau sunt foarte puține persoane obeze care intră într-un cerc vicios și, spre exemplu, am avut pacienți care au avut probleme, nu știu, probleme ortopedice importante, probleme neurochirurgicale importante, operații pe coloană, care le-a redus destul de mult posibilitatea de a face activitate fizică și excesul și câștigul ponderal a început să fie. Sau, iarăși, pandemia a fost un ajutor în ghilimele pentru persoanele care erau cu un grad să spunem, erau supraponderale și în pandemie au ajuns de la, nu știu, au ajuns la obezitate gradul 2 sau 3. Deci, Iarăși, pe nu lângă cred. o. Exact, da. Spuneți. Nu, spuneam că este în afară de, exceptând persoanele la care există acest cerc vicios, sigur că există și persoane care sau nu te poți îngrășa fără să ai un exces caloric. Asta e clar. Adică dacă la sfârșitul zilei faci o balanță între caloriile pe care le mănânci sau în fine, le introduci și caloriile pe care le consumi cu activități fizice și acolo lucrurile nu prea stau bine, înseamnă că atunci te îngrași. Sunt persoane obeze la care mi se adresează pentru intervenție, la care numărul de calorii într-o zi este undeva la 6, 7 mii, 8 mii de calorii, de kilocalorii pe zi. Adică aici discutăm de multe mese și multe alimente nesănătoase. Clar că aici este procentul de adevăr este mai mare, după cum, ca să vă Domnul doctor, răspund. și acum că suntem aproape de finalul întâlnirii noastre, aș vrea să le dați câteva sfaturi sau să le transmiteți un mesaj persoanelor supraponderale sau obeze care se gândesc să ia în considerare tratamentul obezității, apelând la una dintre tehnicile chirurgicale sau non-chirurgicale. Ce sfaturi sau ce mesaje aveți pentru ei? Păi mesajul ar fi în primul rând primul sfat este să-și calculeze indicele de masă corporală la îndemâna oricui. Se poate găsi pe internet, pe Google, calculatorul este la îndemână și
o să vadă cât este acea valoare. Dacă acea valoare este undeva peste 30, atunci este un semn de întrebare. Dacă este peste 30, atunci se poate adresa unui, să spunem în primă fază, unui nutriționist și dacă este între 30 și 35 și are alte probleme de sănătate importante, atunci poate fi un candidat pentru chirurgia obezității. Dacă este între 35 și 40 și are probleme puțin mai grave de sănătate, iarăși este un candidat, iar dacă este peste 40, atunci lucrurile sunt clare, el este un candidat clar pentru o intervenție bariatrică. Așa că cel mai la îndemână este să vadă cam unde stă cu greutatea, după care poate să apeleze la ajutor. Doctor, aș vrea să vă mulțumesc pentru toate clarificările din această seară și în același timp să vă invit să mai purtăm discuții pe seama patologiei care pare că, să zicem așa, crește procentual de la an și în România, și anume despre obezitate. Gândiți-vă că obezitatea este deja o pandemie. Da? Numărul sau cazurile de obezitate au crescut așa de mult încât e considerată cea mai mare problemă de sănătate a secolului în care trăim. Așa că cu mare drag stabilim și discutăm. Și mulțumesc foarte mult pentru invitație. Și eu vă mulțumesc pentru prezență.